Încă astăzi, munților și adâncul văilor, în orașe și în sate și în palate, în bordee, pretutindenurile său se pomenește cu mândrie și recunoștință de tot cel ce își zice român. Locuitorul îți va spune toate isprăviile sale și ce este mai mult, va atribui tot ce-i pare curios, mare vitezesc și chiar neînțeles în pământul nostru. Orice cetate, orice zid, orice val, orice șansă, treabă cine le-a făcut. El îți va răspunde: Ștefan cel Mare! Orice pod, orice biserică, orice fântână, orice așezământ, a căruia rămășițe se mai trăgânează până astăzi, orice legiuire omenească, orice punere la cale înțelepte Ștefan Vodă le-a urzit, îți va zice el. Și iar Ștefan Vodă în sfârșit. Acest domn pentru moldoveni rezumă toate faptele istorice, toate monumentele, toate isprăviile și instituțiile făcute în 5 veacuri de atâta stăpânitori. În partea stângă și în fundal, silueta cetății neamțului cu șanțul de apărare în jur, în stânga, poartă în față, căreia stau de vorbă ăsta și de pasă. Poartă un drum cercuit, mărginit de câteva tufișuri. Străbătuți! Unul cetățit pe centrul scenei, pe terasa îngrădită, în jur lumineze, cu lumânarea prinse, în sfernice, stau în zilituri și dor, că protează mama lui Ștefan, împreună cu doamna doamne de la curte. Domnțânca neagră sub megastel, curgea în poală un rumițel. Plânge și suspină tânăra domniță dulce și suavă ca o gărăfiță. Căci în bătălie soțul ei dorit a plecat cu asta și n-a venit. Ochii săi albaștri ard în răprimele, cum lucesc în rouă două viorele. Buclele de aur cad pe albul sân, rozele și crinii pe față îi se îngând. Însă doamna soacră lângă ea vighează și gâdunci cuvinte o îmbărbătează. Să vorbim șoptit încetine, doamna mama marelui Ștefan și o domniță soarta lui, dulce și suavă ca o garifiță, n-am nici pic de somn din grijă pentru domn, dar la bătălie soțul ei dorit a plecat cu oaste și n-a mai venit. Copile, tu plângi și inima mea frângi. Oare în bătălie soțul meu iubit a plecat cu oastea și n-a mai venit? Cu oaste mare luptă și-a nevoia înspăimântă. Inima mi se înfioară și se îngrea în povară. După ce din rădăcină taie oase cea păgână, marea să se întoarnă. Ochii tăi albaștri ard în lăcrimele, cum lucesc în rouă două viorele. Tare strele așteptările. Aproape de tine veghezi și cu drag te îmbărbătezi. În lupta soțul meu iubit poate să fi fost rănit. Printre oameni se zvonește care în se zvârșește. Alungată oare Ștefan din Moldova pe dușman? Ceasul bate noaptea și cale. La castelul poartă, oare cine bate? Să vadă strajeiul de cine în poartă bate. Du-te și află îndată cine bate în poartă. Zbor pe poartă. Măria sa dorește să știe cine afară este. Slăvitul domn Ștefan, rănit șaman, Măria sa așteaptă să deschidă mare poartă. Bravo! Așteaptă Ștefan să ne spună de soarta luptei rea sau bună. Eu sunt bună, maică, fiul tău iubit, eu și de la oaste mă întorc rănit. Soarta noastră fuse crudă astă dată, mica mea uștire fuge sfărâmată. Soarta noastră fuse crudă astă dată, mica mea uștire fuge sfărâmată. Dar deschide-ți iute, turcii mă înconjor, vântul suflă rece, rănile mă dor. Turcii mă înconjor, rănile îl dor. Ce spui tu, străine? Ștefan e departe, cu brațul său prin taber mii de morți în parte. Eu sunt asta mamă, el e fiul meu, deci tu acela nu-ți sunt mamă eu. Ștefan s-a războit mereu. Însă dacă cerul vrând să îngreuneze anii vieții mele și să mă întristeze, nobilul tău suflet astfel a schimbat, dacă tu ești Ștefan cu adevărat. Apoi tu aici fără biruință nu poți să iei ceva mai voință.
aici să nu intre fără ta voință. Du-te la oștire pentru țară mor și-ți va fi mormântul coronat cu flori. Cu mica Ioaste iarăși o să lupte, peste hotare păcânii va trimite. Da, mă voi întoarce și din corn suna voi, tânăra oștire, din nou aduna voi. Du-te la oștire. Seara răspândește umbrei ușoare și melancolia trece gânditoare. Dar Ștefan cel Mare rătăci prin văi din un cod, dar îmi cheamă Blavisoi. Inima e zdobită ca a lui oștei, țara întristată ca a lui gândire. Pe un colț de piadă și de rândor, vântă suflă părul lui lung floturător. Pentru întâia oară inima lui plânge, ochii lui nevastă picături de sânge. Și deci a plecat Ștefan, a mers de unul singur, cu trupul și cu sufletul zângerând, prin codrii de sejar ai Moldovei. Și pentru prima oară i s-a cuibărit inima în îndoială. Mergând de la șape la un apus de soare, s-a oprit pe malul unui râu, în fața unei uși, săpat în stâncă, unde se zicea că își duce zilele în rugăciuni un pusnic pe nume Daniel Sihastul. I-a povestit Ștefan, pusnicul, că a fost înfrânt în bătălia cu turcii, că nu i-a mai rămas foaste și l-a întrebat pe bătrân ce să facă. La care Sihastul i-ar fi răspuns: lasă pe o vreme hainele domnești, ia și te îmbracă în straie să rănești. Mergi din sat în sat, mergi din casă în casă și o să înveți că în cale puterea o să-ți ia. Și a făcut Ștefan precum l-a sfătuit Sihastrul. S-a îmbrăcat în haine țărănești și a focces la drum. S-a îngrozit domnitorul la ceea ce a văzut. Țara era pustită de boli, de secetă, de hoardele păgâne care lăsau pârjol pe unde treceau. La vrată mai rămăseseră doar cu bătrânii, copiii și femeile. Tineretul apucase drumul privegii în căutarea unei bucăți de pâine. Mare jale dădu peste Ștefan. Descurajat, domnitorul a zis că nu mai găsește el puterea despre care a vorbit Daniel Sihastrul. Obosit cum era, a ajuns la marginea unui sat, s-a așezat la umbra unui arbore bătrân să se odihnească o țâră. Deodată, nu departe, observă un pâlc de copilani. Eu sunt Ștefan, domn al țării. Stau de strajă la hotare să nu treacă prin Moldova hoardele cele barbare. Dușmani, donici de pământuri, am voință de oțel. Cine vine să mă înfrunte, sabia va ști de el. Multe zile au asfințit de când Maria s-a rănit la luptă, iarăși a pornit. Și ades am ascultat cum din cornel a sunat, oaste nouă a adunat. De păgânii ce-au cotropit-o el țara s-o fi mântuit-o. Slăvite-i Doamne, din lupte aduce veste adevărată. Străjer Măriei sale transmite că avem vești din bătălie. Ne închinăm Măriei tale! Ștefan cel Mare, bărbat cu nimic mai prejos decât comandații eroici de care atât ne mirăm, este cel mai vrednic să îi se încredințeze cinstea de comandat împotriva turcilor. Iată cum este laudat de străini acest mare domnitor al Moldovei. Domnielul Ștefan cel Mare a reprezentat punctul culminat al luptei pentru neatârnare și afirmare a românilor moldoveni. Oastea lui păgânii a lovit și dușmanii a zdribit, ei cădeau ca niște spice de securloviți. Aștept cu nerăbdare vorbele arzătoare. Ca un leu s-a repezit. Și sute de moți am pățit cu tot brațul său rănit. Cu tot brațul său rănit. Ca un leu s-a războit. Wow!